Salut și bine ne revedem. Ce avem aici e o pereche de căști de la Beats cu problemă la jack. Clientul a venit cu problema faptului că se auzea doar o singură cască. Începem prin a tăia jackul vechi jos, pentru că este turnat, nu putem să-l refolosim. Când folosim jackul nou, mare atenție prima dată să băgați chestia de plastic care vine peste jack, pentru că dacă lipiți o să trebuiască și uitați să o puneți pe fir, o să trebuiască să dați din nou jos mufa jack. Chestia albă care a fost ce tocmai a fost în imagine. Aici o să începem prin a separa firele, fiecare culoare să nu se atingă între ele cu groundul, care este sunt acele fire multe care sunt galbene. Avem roșu cu verde, verde și goldul care e ground. Acele fire albe sunt doar de structură, sunt bucăți de fire de ață ca să întărească structura cablului. Odată ce am reușit să separăm firele între ele, tăiem firele de ață albă, pentru că o să ne încurce și o să facă lipiturile mult mai greu de executat, pentru că o să se topească peste lipitură. După care începem să lipim vârfurile firelor, să adăugăm cositori pe ele. Ideea aici e să le adunați împreună, să nu fie împrăștiate, să facă scurt între ele. După care, dacă folosim flux și un cositor de calitate cu un vârf mai... Aici am pus flux, da, nu se vede că e ieșit din frame. Să sperăm că intră din nou în frame toată treaba. Nu tot timpul să atent la monitor și există situații în care lipesc în afara frame-ului. Trebuie neapărat să punem flux pe lipituri, pentru că altfel nu o să se lipească lumea cablul. Dar după cum se poate vedea aici, izolația se topește foarte ușor odată ce punem flux și folosim un ciocan de lipit mai mărișor puțin. Aici se vede mult mai bine procedeul, punem flux, ciocanul de lipit sub fir și adăugăm cositor pe fir și se lipește cositorul de el foarte simplu. Ideea e să nu aveți fire de ață, pentru că alea se topesc cu firele și o să murdărească lipitura. Aici lăsăm doar foarte puțin vârful firelor care o să fie lipite de mufă, nu lăsăm foarte mult pentru că o să facă scurt între ele. Restul firului este izolat. Este dezizolat doar unde am lipit cu cositor. După care prindem mufa nouă într-o menghină, să o țină și schimbăm vârful. Eu prefer să folosesc aici un vârf mai mic, un vârf foarte mare, pentru că dacă folosiți un vârf mare, riscați să topiți plasticul negru care separă fiecare canal, fiind o masă termală foarte mare. Aici nu ne trebuie o masă termală foarte mare, din moment ce e o chestiuță mică, e un vârf foarte mic, o să încălzească doar partea din spate și nu o să încălzească atât de tare încât să topească plasticul. Ordinea este foarte simplă, este TRRS, în principiu e stânga-dreapta, ground și microfon, sau microfon și ground, depinde de configurație. Oricum, dacă aveți nevoie de o reparație la căști, la partea de jack, la partea de cască în sine, contactați-ne și vă ajutăm cu drag. Ne vedem la următorul video.